La maxim. Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi ne jucăm Rivals. Suntem împreună cu Sabin. Salut! Și ca să sper că îl auziți și ca să îl auziți mai tare o să-l... Dai mai la maxim sau nu știu. Imediat. Așa. Se tărgască, uite așa. Da. Imediat. Hai, dăm sau? Cred că te auzi. Hai, să vedem. Așa. Bun. Așa, dar stai să mă duc lângă cameră, că dacă mă duc... Hai să dăm 1 versus 1. Stai, uite aici, hai. 1 versus 1, Gabi, hai. Da, hai 1 versus 1. Ce mapă vrei să jucăm? Habar n-am. Nu știu, Arena sau Brai? Hai, ce vrei tu? Arena i-am dat. Da? Arena. Ai eu 2 arme. Eu am și Henry. Bă, trebuia să-mi aleg. Eu am și arc, că mi-a cumpărat arc. Eu am customizare pe arme foarte șmechere, nu știu. Dar mi-a dat de joc, că am făcut o chestie. Pot? Unde mai băiești? Ok? Hai să dă. Setting, Da. Bă, da, am murit. Am murit, stai puțin să-mi scot și eu scaunul. Scaun. Acum am arc. Stai puțin că a picat telefonul. Poi. Bă, da, pică telefonul. Da. Da, trebuie să... Nu mai folosim niciodată arcul. Vreau să dăm switch și să dăm... Arcul? Da, tu n-ai arc, că eu am făcut, trebuie să faci curse. Trebuie să faci win-ul, câștigi ca să iei arcul. Da. Oh, God, sunt white rău. Mama, dai cu bun. Oh. Toilet. Oh. Vreau să te... Mor cu bomba. Da? Oh. Mamă! I-ai dat-o bine? Da, match point, hai să vedem. Dacă câștigi asta, nu câștigi tu, dar măcar câștigi tu o rundă. Hai, dacă am ce să joc mai slab, să vedem dacă mai iei. Da, mă, da. Hai să vedem. Match point, da, băieți. Am lăsat ca să ia și el la rundă, să iei de bani și... Îmi dau dovadă că l-am lăsat, uite, acum nu m-am lăs. Iar nu am uit, că... ban, nu. Mamă! Da. Bun! Parcă zici că, mamă, dar ce dans ai? Da, nu știu. Ce dans era, să mi scriu. Hai. Eu am 8 din astea, 8 cheițe, nu știu. Da, 8 cheițe. Cheițe, o mamă, dar ai puține, nu? Hai, unde ești? Tu. Nu știu. Dacă
vrei să jucăm în echipă cu alții, nu știu, cum vrei tu. Vreau să jucăm în echipă cu alții. Hai, vină cu uite aici. Și să se bage și baconul ăla, vine repede. Hai, bacone! Uite că vine ăsta. Haide și baconul. Și vine și, mamă, vezi că ăla cu albastru e bun. Ba, aia e și baconul. Hai, frate, dă-ți unul, băi, și, da. Trebuie să sună, hai. Nu mă zic. Nu vreau să dea ready. Nu. Unde pleacă mâinile? Am bunul. Haide, bre. Mamă. Da, bă, dar mai trebuie. Ba, dai ready. E frică. Are level 38. E bun pe level, dar nu știu dacă e pun pe nivel de. Da. Poate fi smart. E jocat după controlă. Frate, hai, uite. Așa, Bine. Stai. Let's go. Hai, nu știu. Hai, bridge. Hai, Bridge. Hai, vezi că ăștia-s buni. Dacă nu te descurci, te cari eu și îi bați. Oricum. Bă, deci mă învârt așa. Ma. Aproape, uit. Ce mă duc? Dai. Frac. Are armă de aia. Are rocket launcher-ul meu. Dar nu nimerește. Da. Frate, nu are rocket launcher de ăla care... N-am un bacon ăla. Hai, lasă. La 2. Uite. Fai. Am uit. Nu mai e, nu mă, Gabi. Hai. Gabi, dai. Unde dai? Dai bacon-ul din spate. What? Pai. Mac. Lasă, scapul meu. Stai că îi dau cu grenada. Dai cu grenada. 3, 2, 1 și... Dai. Nu merese. Ba, da. Ăsta-s goală. Are și turi. Bă, dar nu știu cum să arunc grenada. Nu, e aruncată deja odată. Ah. Nu mă, Gabi, pe bune. Ce ăla? Trebuie să-i mor. Uite ce loc am găsit, dați? Du-te, pa! Ha! Cred că moare! Ha. Lena, ai murit, frate. Da, nu mor. Hai să vine. Bă, Moada. Match point. Dacă nu joci și tu mai bine, nu că eu mă rog. Ia uite. Ma. Bine. Hai că e bine. Mai stai. Gabi, deci dacă mai luăm 3 runde, e egalat, dar noi nu luăm 3 runde, că noi suntem noob față de ăștia. Bine, eu, da, nu sunt noob, dar... Foarte low! What? Ia că am spart nubu. Stai calm! Am stat noob, dar mai e problemă la tine. Ia uite. Pa. Da. Pa. Bă, dar n-am jucat niciodată 3 vs 3. Hai. Ma. Bani, și să știi că ăștia sunt cei mai slabi. Deci, Gabi, dacă nu-i bați pe
telefon. Gata, i-am dat. Așa. Ăștia sunt foarte slabi, se joacă de pe telefon, nu știu cineva. Mam, prost. Amândoi de pe telefon, bă, de pe telefon. Rivals, pentru că trebuie să faci mult de mișcări, bă, de ce te fi. Ăștia slabi, bate-mă 5 secunde. Chiar. Depinde acum de acolo. Am văzut unul. Ia uite-i. Nu știu ce slabi sunt. Mă retrag un pic. Eu vreau să fac practice. Ce faci, bă, aceea? Ăla de moară. Ah, nu. Oh, capul. A murit? Da, a murit, am împușcat în ea, da. Hai. Bun! Nu, M-am enervat și dau cu arcul. Arcul e cel mai prost de la fie. Uite, Gabi, ia mă! Arcul, ești normal. Uite, nu bag. runda, wow. Unul e offline. Let's go. Arca aia e noob. Dacă este și au câștigat. Corect. De ce am arcul? Rifle. Ia, nu ești tu. Cred că stă AFK. Iată. I-am prins-o direct. Bravo. Dacă cred că este și ea. S-a enervat. De ce nu câștig? Pentru că a ieșit domnișoara. A, e și ea, let's go. Da. Bun. Eu am level 10, tu ai level 18. Suntem la 8 level distanță. Eu m-am jucat ăsta. M-am jucat și pe celălalt, cum noi avem... Hai să ne băgăm, eu constă și tu cu ăla, hai. Să vedem cum e. Ăștia ăla e cu telefon. Bă, hai, eu i-am dat bridge. Eu am dat cu fata asta, ce vrea fata asta. Crossroad. Hai să nu mai că câștig. E familia. Bă, asta e noob, deci dacă iese ăsta, Bă, știi, are fost 12. Eu are mai mult decât fata asta la 7. Da. Adică eu am level... Are roche de la ușă. Mama, mi-e problemă direct. Ce faci, bă, Gabi? Leu. Hai, ce ți-a dat? Mă omor slab ăsta. Slabule! Frate, nu zic, dar fata, eu... Ba da, vai, cu siguranță câștigați. Ăla a ieșit. Mac. Nu, voi câștigați, nu. A mea stă AFK. Da. Dacă mă bați pe mine... Bine, da, nu prea pot să mă faci, dar... Nu, e... Mac. Ține, după runda asta te bag la un meci de ăla de antrenament, să mai te antrenezi un pic, ok? Da. Ca să te antrenezi.
Mam, ce-ai dat-o? Nu, fata asta dată. Asta e rău că e la ce. Fata ia vino puțin să trag 10 dalme. Ma. Și măcar nu știu unde m-am dus. M-am dus într-un tunel. Am înțeles. Bine, da. Deci, Sunt într-un tunel ascuns. Mam, cred că e fata aia, ma. nu, eu de-aia. Ah. Mamă, dar eu să-mi schimb numele după 7 săptămâni, după o săptămână, adică, nu știu. Că nu pot să-mi schimb numele. Frate, îi Gabi, ce nume îți mai pui? Gabi, youtuberul cineva. Nu, o să-mi pun Gabi Gaming. Dar nu s-a blocat jocul un pic. Fuck. Mamă, dar ce armă are fata asta? Bă, what the fuck? Fată, unde ești? Dacă nu, eu câștig. Pentru băiatul noob. Ia uite. M-a făcut bătaie. Eu am fost mai bună cât ea, ia uite. Eu sunt față. Uite câte eliminări am avut eu, frate. Eu am avut câte eliminări? 4-2, scapă. Cine? Bun, vreau să iau și aici. Vreau să văd cât costă rochetele. Asta e bani antrenament, da. Vino cu Gabi, unde ești? Aici. Uite, vezi aici? Shooting range, vino cu. Uite, bagă-te aici, în shooting range. Și ia-ți orice armă vrei tu de acolo. De exemplu, eu o să-mi iau mica, nu? O să-mi iau aici asta, o să-mi iau asta, o să-mi iau și... E trage în ținte, efectiv, trage în ținte, dar... Aman! Eu am minigun! Michael! Pase! Unde ești? Mai mult Gabi? Da, te aud. Hai să ne mătăm. Mamă, ce trage a mea. Stop! Mamă. Du-te pe Gabi. Du-te Gabi să-și aici. Mamă, ce nebunie e. Adică eu nu sunt foarte rapid să trag, înțelegi? Task complet, am primit ok. Dai legend din Gata, am dat. din antrenament. Am dat. Hai. Hai să mai dăm aici, nu știu, ce vrei, de care vrei, unul sau doi. Hai aici. Mamă, level 11, am bun. Random. Îi dau random. Să... 50 la 50. Ah. Să-mi va piciorul. Bridge, hai. Deci orizontul ăsta o să fie morți. Nici nu poate să dau level mai mare decât față. Fii atent aici. Uite aici. Îi privesc și învață, brother. Brother? Ne retragem. Vezi?
Contrast complet. Bă, dar tu cum faci să aluneci? Secret. Mama, stai pe mine! Ok. Bolan! To. În spatele. Ia, stai, nu mai te mișca. Uite-l. Bun. Mamă, dar ăștia doi sunt pe telefon, ăștia sunt slabi rău. Pregătesc grenada. Oh! Bine. Ia, au! Am murit. To. Hai, ai murit. To. Soil Pay m-a omorât. Haide. Am iau. Bă, da, mi-a bat ăștia de pe telefon. Da, bro. Ia uite, e ăla. Unul la... Ia, Ba! I-am văzut! Unde sunteți? Mac. 2-2. Mac. Doi, că nu știi să tragi. Pot trage în minte, tragi pe lângă, unde... Grenada, ai dat o grenadă, gata, ho, abia nu pot să merg. Ia uite. Poate duci tu așa pe ei, așa, direct. Ești că ești regele, tu. Te mata în ei. Bine, am omorât unul. Unul, dar nu doi. Am rămas la pro player. Pa. Bun. Dar câte runde sunt în total, că nu știu. Până ajungi la 5, până echipa ajunge la 5. A. Cred că noi câștigăm cu siguranță. Bine. Mamă, ce am dat la lăsăm. Ce faci, bă, fată? Nu, ai mâncat din Runda, wow. Haide că noi câștigăm. Match point. Deci, băi. Eu zic să facem 30 de minute rivals, 30 de minute de Cât e? minutul 24. Ale, stai cu mă. Poi, Sis. bunul. Am câștigat. Ah, What? Ce e aici? unde ești? Că nu te văd. Acolo vin. Stai, că vreau să fac ce e aici. Da, văd. Hai, ce vrei? Nu văd? Hai, cam de sfârșit, că mai sunt 5 minute. Hai, 1v1. 1v1. Ok.
Oh, 12-20. Ia să vedem noi cine. Hai să random. Aș vrea. Random. Am jucat cu un Oi. Mamă, și seară. Mac. Bun. Ma. Ok. Mai auzi? Ok. Ma. Mamă, dar cu pumnii mai omorât. Ia uite-l pe Sabin. Sabin. Ma. Nu, cu siguranță tu câștigi. Nici o șansă. Nu înțeleg cum nu poți să joci ceva de bine, adică... Eu țin o mama? Eu țin o mama? E mai cu mama? Mamă, te-am văzut cu tine. Mama, mai aveai puțin. Nu știu că joc, nu? Te joci așa mai cu slăburi, nu știu ce. Nu înțeleg. Mama, acum de ce e așa gri? Pentru că este final. Ha. Da. Hai că mai jucăm 1, că e minutul 28. Da, hai. Nu știu, am level 12. Oare ăsta e Invizibilus? La 5 de asta Xbox, ok? Ia. Am cumpărat un... Mi-a dat? Ia, și deschid boxul. Use. Boxul de... Ia să vedem ce mi-a dat. Oh, un Dark. Dar pe bombă, pe bombă. Da. Mi-a dat și arc. Nice. Ia, weapon. Contract. Nu mai cumpără, mai țin banii de net. Da. De alte chestii. Da. Bă, așa bec. Mai ține cheile ca să cumperi un alt. Și n-ai mă faci. Leave. Bă, da, mai am 7 chei. Da, Câte chei? Na, 30 de chei, 30 de chei, un cor, ma. 30 de chei, mă. 300 de chei. Cum 300? Mi-a indicat 30. Ma, Nu, la asta e 300. o grenadă, mam, 425 o grenadă, mac. Iau, Nu, ce grenadă, bro? Asta e 250. Asta e 250. mie îmi spune 425. Ba nu. 250 de, mă. Hai să ieșim, că e minutul 30. Eu am ieșit. Ok, cine intră pe... Păi
ce mai face? Face o dată? Da, două. Sau hai să facem partea a doua, zic. Să nu uitați să vă abonați și câte like-uri să strângem la prima parte. 10 like-uri. 10 like-uri s-a adunat la prima parte. Ne întâlnim cu partea a patra. Pa!